Salutare și bine v-am găsit la un episod cu faine. Fratele meu au dat mai înainte a făcut un pistol cu apă, uitați! Da, când apă... Uite-mă, tati, Când dăm așa, se tacă. Vedeți? Nu. mai foarte mai dăm. Nu dăm mai tare. Așa. I s-au dat telefonul, dar trebuie să dau așa. Cu asta lovit. Și uitați, papucii mei la de școală și cu ăștia lui Sergiu, vedeți, așa, o să dansez tango, vă place? Da, bun, haideți! V-a plăcut? Da? Bun! Să mergem la partea următoare. O să vină și Sergiu în filmare. Bună, Sergiu! Bună ziua! Ce faci? Uite, mă ușor telefon. O să fii atent la filmarea noastră. Da. După ce aștept. Așa. Sergiu are treabă. Bun. Haide. O să-l așteptăm pe Sergiu. Bună ziua! Bună ziua! Acum nu ne putem Sergiu, ce s-ar provocare pentru noi? să filmez Ce provocare să vezi pentru noi? una foarte, foarte faină. Ok? Bun, ok. Mulțumim. Avem pentru astăzi. Sergiu, ce să facem? Să ne spălăm pe față cu un robinet din asta? Bine. Provocarea este să ne spălăm. Așa, ce bine e. Mă lasă, tati, să mă rog. Așa. O să luăm față. Vreau să mă lași pe mine. Uitați. Ce viitorii. Asta e de vară. 35-36 de grade. Zic, drag. Trebuie să fim. Altera. Să nu uitați să dați un like. Pentru asta a fost pentru astăzi. Pa, pa! Nu uitați.